Trăim într-o epocă în care producătorii de automobile vând inovația ca și cum ar fi bomboane la poarta unei școli. Vedem lucruri care înainte erau simple și durau decenii, acum vin împodobite cu senzori, butoane și sisteme inteligente care în final îți strică mașina și portofelul. Așa că astăzi îi vom pune în ordine cele 20 de caracteristici cele mai stupide care distrug fiabilitatea unei mașini. Dacă credeai că mașina ta este plină de progrese, pregătește-te, pentru că poate ceea ce ai sub capotă nu este un beneficiu, ci o ruină anunțată. Numărul 20. Sisteme start-stop prost implementate. Pe hârtie, sistemul start-stop pare panaciul ecologic. De fiecare dată când te oprești la semafor, motorul se oprește pentru a economisi combustibil și pentru a reduce emisiile. Sună grozav, nu? Problema este că în viața reală aceste sisteme se transformă în călăul tăcut al bateriei și al demarorului. O baterie convențională este proiectată să reziste la sute de cicluri de pornire, dar cu start-stopul prost calibrat, acest număr se înmulțește brutal. Ceea ce înainte era să pornești mașina odată pe traseu, acum sunt zeci de microporniri într-un singur parcurs urban. Și bineînțeles, bateriile încep să moară mult înainte de ce era prevăzut. Același lucru se întâmplă cu demarorul. Acea piesă care înainte îți dura ani, acum suferă o uzură accelerată care poate duce la reparații scumpe și premature. În teorie, producătorii au dezvoltat baterii AGM sau FB pentru a rezista la aceste exigențe. Dar ce se întâmplă în practică? Că de multe ori sistemul este prost calibrat sau utilizatorul nu conduce suficient pentru ca bateria să se încarce adecvat. Rezultatul este clasicul: mașina care nu pornește exact când ai cea mai mare nevoie de ea. Și să nu mai vorbim de costuri. O baterie AGM poate costa până la de 3 ori mai mult decât una convențională. Numărul 19. Ecrane tactile pentru tot. Mașinile moderne par tablete cu roți. Înainte, pentru a da drumul la radio învârteai un buton, pentru a porni aerul, apăsai un simplu întrerupător. Acum, trebuie să traversezi 3 meniuri pe un ecran tactil, rugându-te ca software-ul să nu înghețe în plină călătorie. Problema nu este doar incomoditatea. Aceste ecrane tactile sunt adevărate coșmaruri electronice. Nu tolerează bine căldura extremă, nici frigul intens, iar în climele umede tind să se defecteze cu o frecvență absurdă. O lovitură de căldură vara și, dintr-o dată, sistemul se restartează singur sau ecranul rămâne înghețat ca și cum ar fi un computer vechi. Și când se defectează, nu vorbim despre schimbarea unei butoane de plastic de 2 lei. Vorbim despre reparații care depășesc cu ușurință 3000 de lei, pentru că producătorii nu vând piesa mică, vând tot modulul. În plus, odată cu trecerea timpului, aceste ecrane nu mai primesc actualizări, ceea ce înseamnă că poți ajunge să rămâi blocat cu un sistem învechit care funcționează mai rău decât primul tău telefon mobil. Numărul 18. Cutii de viteze CVT prost proiectate. Transmisiile CVT, cu variator continuu, s-au vândut ca revoluția fluidității, fără sărituri de viteză, fără smuciri, doar o livrare continuă de putere. Dar ceea ce mulți au descoperit este că aceste cutii, în loc să dea fiabilitate, aduc bătăi de cap. Marea problemă a CVT-urilor prost proiectate este fragilitatea lor. În timp ce o transmisie automată tradițională poate rezista sute de mii de kilometri cu schimbări regulate de ulei, multe CVT-uri încep să dea semne de oboseală înainte de 100 de mii. Zumzete, patinări, smuciri bruște sunt semnale că componentele interne, în special cureaua metalică, spun pas. Și reparațiile sunt tuturor mai puțin ieftine. Adesea, repararea unui CVT costă cât valoarea unei mașini second-hand. Pe deasupra, mulți producători le vând ca fără întreținere, ceea ce este o adevărată minciună. În realitate, au nevoie de schimbări de fluid mult mai frecvente decât indică manualul. De aceea, mulți mecanici recomandă să fugi de anumite modele cu CVT, în special cele de primă generație. În teorie, oferă eficiență. În practică, îți pot ruina buzunarul înainte să te aștepți. Numărul 17. Filtre de particule diesel, DPF, cu regenerare deficientă. DPF-urile au venit pentru a reduce emisiile motoarelor diesel, prinzând particulele nocive și arzându-le după aceea într-un proces numit regenerare. Ideea este bună, aer mai curat. Dar ce se întâmplă când sistemul nu reușește să regenereze corect? Filtrul se înfundă și mașina se transformă într-un coșmar. Problema cea mai comună apare la conducătorii urbani. Procesul de regenerare necesită ca motorul să atingă temperaturi ridicate și să funcționeze la un regim constant, ceva care rar se întâmplă în traseele scurte prin oraș. Rezultatul este un DPF saturat, o lumină de avertizare aprinsă și, de multe ori, o mașină care intră în modul de urgență cu putere redusă. Curățările forțate în service nu sunt ieftine, iar în unele cazuri se cere înlocuirea completă a filtrului, cu costuri care depășesc cu ușurință 6.000 de lei.
Și totul pentru un sistem care, în teorie, trebuia să-ți facă viața mai simplă. Este adevărat că DPF-urile funcționează mai bine în mâinile conducătorilor care fac călătorii lungi pe șosea, dar realitatea este că mulți cumpărători de mașini diesel nu primesc această avertizare în momentul vânzării. Rezultat, servisuri pline de mașini moderne cu o problemă care, în esență, nu ar trebui să existe dacă designul ar fi mai robust. Numărul 16. Lumini LED proprietare. Luminile LED se vând ca eterne și în comparație cu halogenele chiar durează mai mult. Dar problema nu stă în tehnologie, ci în modul în care producătorii le integrează în mașinile lor. În loc să ofere becuri înlocuibile, mulți optează pentru module sigilate care te obligă să schimbi toată unitatea când un simplu LED se defectează. Astfel, ceea ce ar trebui să fie o înlocuire ieftină de 80 de lei se transformă într-o factură de câteva sute, sau chiar mii, în funcție de model. În unele cazuri, nici măcar nu poți să o faci singur. Ai nevoie de unelte specifice sau reprogramare electronică pentru ca noile lumini să funcționeze. În plus, nu toate LED-urile sunt bine răcite. Căldura poate afecta circuitele interne și reduce drastic durata de viață. Și cel mai ironic dintre toate, deși becul LED durează mult timp, componentele electronice care îl controlează sunt de obicei punctul slab. Numărul 15. Frâne electrice de parcare. O manetă de frână de mână mecanică era cel mai simplu lucru din lume. Trăgeai de ea, mașina rămânea fixă și gata. Acum, producătorii au decis că asta era prea arhaic și au înlocuit-o cu un buton electronic. Rezultatul: un sistem mult mai predispus la defecțiuni. Frânele electrice depind de motoare și senzori care, cu timpul, se pot bloca sau arde. Și când se întâmplă asta, uită de o reparație simplă. De multe ori întregul sistem trebuie înlocuit. Costul este astronomic în comparație cu un simplu cablu de frână de mână. Și ca să fie și mai rău, există povești de groază cu mașini care rămân blocate pentru că frâna electrică decide să se activeze singură, sau sisteme care cedează și lasă mașina liberă pe o pantă. Da, butonul poate să pară modern și să economisească spațiu în consolă, dar în termen de fiabilitate, această inovație este una dintre cele mai absurde. Numărul 14. Plafon panoramic glisant. Un plafon panoramic pare epitomul luxului. Deschizi plafonul, lași să intre soarele și simți că mașina ta este aproape un cabriolet. Dar ceea ce nu îți spun este că acest accesoriu se transformă de obicei într-o sursă constantă de dureri de cap. Infiltrațiile sunt problema cea mai comună. Cu timpul, garniturile de cauciuc se deteriorează, permițând apei să se strecoare în interior. Acest lucru nu doar că deteriorează taxeria, dar afectează și componentele electrice. Am văzut cazuri de mașini cu module electronice distruse pur și simplu pentru că apa a găsit un drum către consola centrală. În plus, mecanismele glisante nu sunt proiectate să dureze decenii. Șinele se uzează, motoarele obosesc și murdăria acumulată ajunge să blocheze sistemul. Rezultatul: un plafon blocat în cea mai rea poziție posibilă, nici închis complet, nici deschis pe deplin. Înlocuirea sau repararea acestor plafoane poate costa cât valoarea unei mașini second-hand de bază. Și aici este ironia. Ceea ce a început ca o idee de a face mașina mai atractivă, sfârșește prin a-i reduce durata de viață și prin a-ți crește cheltuielile. Numărul 13. Suspensii pneumatice. Nu există nimic mai confortabil decât să plutești pe șosea ca și cum ai fi pe un nor. Aceasta este promisiunea suspensiilor pneumatice: fluiditate absolută, reglare automată a înălțimii și o experiență de conducere demnă de o limuzină. Sună incredibil, până vine momentul în care aceste sisteme încep să cedeze și atunci contul tău bancar începe să plângă. Suspensiile pneumatice depind de compresoare, senzori și perne de aer. Problema este că în timp aceste perne de aer se fisurează, se perforează sau pierd presiunea. Și când se întâmplă asta, mașina nu mai plutește și începe să se tărască ca și cum ar fi un cărucior de supermarket cu roți dezaliniate. Înlocuirea nu este ieftină. Fiecare pernă poate costa între 4 și 8.000 de lei în funcție de model, și la asta trebuie să adaugi manopera, compresorul și senzorii asociați. Mulți mecanici sunt de acord că, deși senzația de manevrare este confortabilă, aceste suspensii sunt o mină de aur pentru servisuri, nu pentru proprietarul mașinii. De aceea, modele de lux precum Range Rover, Audi Q7 sau Mercedes clasa S au câștigat faima de devoratoare de portofele. Da, arată spectaculos când funcționează, dar când cedează se transformă într-o amintire că simplul este de obicei mai durabil. O suspensie cu arcuri tradiționale poate dura sute de mii de kilometri. Una pneumatică rareori îți va da această liniște. Numărul 12. Volane cu prea multe butoane și senzori. Volanele moderne par mai mult tabloul de bord al unui avion decât o piesă de conducere. Au butoane pentru telefon, pentru controlul de croazieră, pentru muzică,
pentru asistentul vocal și până și pentru navigarea prin ecrane digitale. Ceea ce înainte era să învârți un cerc de plastic sau piele, acum este un cocktail de circuite care așteaptă să se defecteze. Principala problemă este complexitatea. Fiecare buton este un posibil punct de cedare și, mai rău, toate aceste sisteme depind de o cablare internă care trece printr-un component numit clock spring. Când acest clock spring se deteriorează, și se întâmplă de obicei înainte să-ți imaginezi, nu doar că pierzi butoanele, poți rămâne și fără airbag. Înlocuirea acestui sistem nu este tocmai ieftină și, în multe cazuri, necesită demontarea jumătății tabloului de bord. În plus, senzorii tactili pe care unii producători i-au pus pe volanele de ultimă generație ajung să fie o durere de cap. Răspund prost cu mănuși, cu umiditate sau chiar cu transpirația mâinilor. În loc să simplifice, aceste volane supraîncărcate ajung să complice ceva care ar trebui să fie de bază. Nu este rar să auzi conducători plângându-se de butoane care se activează singure sau comenzi care cedează în cel mai rău moment. Morala este clară. Mai mult nu înseamnă întotdeauna mai bine. Și în acest caz, înseamnă mai puțină fiabilitate. Numărul 11. Chei electronice inteligente. Au trecut zilele în care o cheie metalică deschidea ușa și pornea mașina. Astăzi, cheile sunt computere mici cu chipuri de proximitate, senzori wireless și antene care promit confort absolut. Dar acest confort are un preț: fiabilitatea. Cheile electronice inteligente sunt vulnerabile la multiple probleme. Pentru început, bateriile lor interne se epuizează de obicei în cel mai rău moment, lăsându-te blocat în afara mașinii ca și cum ai fi un hoț nepriceput încercând să o deschizi. Și dacă crezi că schimbarea bateriei este întotdeauna simplă, gândește-te din nou. Unele modele cer procese de resetare sau chiar reprogramare. Mai rău, senzorii de proximitate nu sunt întotdeauna de încredere. Au existat cazuri în care cheia era în buzunarul proprietarului și totuși mașina nu detecta nimic. Sau mai rău, mașini care se deschid singure pentru că senzorul a primit interferențe. Și când se strică sau se pierde, coșmarul începe. Aceste chei costă între 800 și 2400 de lei în funcție de model, fără să numeri programarea pe care doar un concesionar oficial o poate face. Pe scurt, o bucățică de plastic care costă ca și cum ar fi o bijuterie. Ironicul este că o cheie mecanică tradițională rareori ceda, și dacă o pierdeai, făceai o copie pentru câțiva lei. Numărul 10. Motoare cu turbo mic și presiune mare. Turboul, în sine, nu este o invenție rea. De fapt, bine proiectat poate îmbunătăți eficiența și puterea unui motor. Problema apare când producătorii, în obsesia lor de a face motoarele mai mici și ecologice, recurg la turbouri minuscule care lucrează sub presiuni foarte înalte. Aceste turbouri mici se încălzesc repede și lucrează mereu la limită, ceea ce înseamnă o uzură accelerată. Lagărele, supapele de descărcare și liniile de lubrifiere suferă un stres enorm. Și când cedează, costul nu este deloc plăcut. Repararea sau înlocuirea unui turbo poate ronda între 6 și 12.000 de lei. În plus, aceste motoare mici cu turbouri forțate tind să genereze mai multă funingine pe supapele de admisie, ceea ce pe termen lung duce la pierderi de putere și reparații costisitoare. Și cel mai rău este că mulți proprietari nu urmează recomandările de întreținere suplimentară pe care aceste motoare le cer, cum ar fi schimbări de ulei mai frecvente sau lăsarea turboului să se răcească după trasee intensive. Ceea ce părea o idee grozavă pentru a economisi combustibil și a câștiga putere extra, în practică este un sacrificiu al durabilității în numele emisiilor. Un motor atmosferic bine îngrijit putea trece cu ușurință de 300.000 de kilometri. Unul dintre aceste turbouri mici poate începe să dea bătăi de cap înainte de 100.000. Numărul 9. Direcții electrice asistate în exces. Direcția asistată electric a înlocuit clasica hidraulică pentru a face mașinile mai eficiente și mai ușor de condus. În teorie, este un progres. Mai puține piese mecanice, mai puțin consum de combustibil și asistență variabilă în funcție de viteză. Problema este că multe dintre aceste direcții sunt atât de asistate încât conducătorul pierde orice senzație despre ceea ce se întâmplă cu roțile. Nu doar atât, fiind sisteme electronice, sunt mult mai predispuse să cedeze decât direcțiile hidraulice. Motoarele electrice care asistă direcția se pot arde, senzorii se pot decalibra și, în unele cazuri, întregul sistem poate înceta să funcționeze brusc. Și aici vine gluma crudă. Când cedează, nu ajunge să schimbi o pompă hidraulică ca înainte. Acum trebuie să înlocuiești tot un modul electronic care poate costa câteva mii de lei. În plus, simptomele apar de obicei intermitent. Într-o zi direcția se simte tare, altă zi funcționează normal, ceea ce complică diagnosticul și întârzie reparația. Deci da, direcția electrică este mai eficientă și modernă, dar cu prețul sacrificării fiabilității și a conexiunii reale între conducător și mașină. Numărul 8. Baterii de 12 V insuficiente în mașini moderne pline de gadgeturi.
Bateria de 12 volți a fost un standard timp de decenii. Problema este că mașinile moderne sunt pline de gadgeturi, ecrane, camere, senzori, sisteme audio premium, încărcătoare wireless, asistenți de conducere și acea bietă baterie de 12V nu mai face față. Ceea ce înainte era suficient pentru a porni mașina și a alimenta câteva lumini, astăzi este supraîncărcat până la punctul colapsului. Nu este rar ca bateriile moderne să se descarce rapid, în special în mașinile cu sisteme start-stop sau hibride ușoare care depind și mai mult de ele. Și când bateria începe să cedeze, nu doar că rămâi fără pornire la mașină, toată electronica își iese din minți. Lumini de avertizare false, ecrane care clipesc, sisteme de securitate care se dezactivează. La unele modele, ajunge ca bateria să fie puțin descărcată pentru ca mașina să rămână practic inutilizabilă. Cel mai rău este că de multe ori înlocuirea nu este atât de simplă ca înainte. Unele mașini cer ca bateria să fie codificată pentru ca centrala să o recunoască, ceea ce transformă o schimbare de rutină într-o vizită obligatorie la service. Numărul 7. Sisteme de infotainment supraîncărcate. Producătorii se laudă că mașinile lor moderne au sisteme de infotainment capabile să facă totul, de la proiectarea telefonului tău până la controlul climatizării, GPS-ul și până și starea vehiculului. Dar în dorința lor de a băga atâtea funcții, ceea ce reușesc în final este un sistem lent, instabil și predispus la defecțiuni. Aceste sisteme se bazează de obicei pe software complex, care nu este întotdeauna bine optimizat. Drept urmare, este obișnuit să vezi ecrane care înghează, meniuri care durează o veșnicie să se încarce sau comenzi care se execută greșit. Și bineînțeles, când ai cea mai mare nevoie de el, cum ar fi să urmezi o rută în mijlocul traficului, ecranul decide să se restarteze singur. Costul reparării sau înlocuirii acestor sisteme este foarte mare. Nu mai vorbim despre schimbarea unui stereo aftermarket de 400 de lei ca pe vremuri. Acum, totul este integrat în mașină, de la camere până la aerul condiționat, așa că dacă cedează ecranul central, jumătate din mașină rămâne oarbă. Dacă până acum ai descoperit de ce multe mașini moderne durează mai puțin decât vechiul tău Nokia, abonează-te și activează clopotelul. Astfel nu vei rata următoarele listări, unde dezgolim adevărul pe care producătorii preferă să-l ascundă. Dar acum este momentul să continuăm, pentru că ceea ce urmează acum îți va schimba complet percepția despre acele tehnologii moderne. Numărul 6. Oglinzi retrovizoare digitale în locul oglinzilor tradiționale. Una dintre acele inovații care par futuristice, dar care în practică ajung să fie o durere de cap, sunt oglinzile retrovizoare digitale. În locul clasicei oglinzi de sticlă care nu cedează niciodată și se înlocuiește ieftin, unii producători au decis să plaseze ecrane și camere în locul ei. Rezultatul? Un sistem extrem de vulnerabil. Camerele se murdăresc cu noroi, praf sau ploaie și imediat vizibilitatea se reduce la zero. Dacă ecranul interior cedează, rămâi fără nicio referință, ceea ce este direct periculos. Și să nu mai vorbim despre cât de incomod este să conduci noaptea când camera nu reușește să capteze bine lumina. Orbiri, reflexe ciudate și o întârziere în imagine care te poate confuza în situații rapide. Prețul reparației? Mult mai scump decât o simplă oglindă tradițională. Este exemplul perfect de cum să complici ceva care funcționa perfect bine doar pentru a-l vindeca în altă tehnologie. Numărul 5. Asistenți de conducere prea invazivi. Producătorii vând asistenții de conducere ca preludiu la mașina autonomă, menținerea benzii, frânarea automată de urgență, controlul de croazier adaptiv, camere peste tot și senzori care par să supravegheze fiecare clipire a conducătorului. Și da, când funcționează bine, pot fi utili. Dar problema este când aceste sisteme cedează. Și vai că o fac. Senzorii și radarele sunt expuse la condiții reale. Praf, noroi, zăpadă, insect lipite de bară. Ajunge ca unul să se murdărească pentru ca sistemul să înceapă să lanseze alerte false sau, mai rău, să ia decizii greșite. Există conducători care au experimentat frânări de urgență în plină autostradă fără niciun motiv, doar pentru că un senzor prost calibrat a crezut că era un obstacol. Când aceste sisteme cedează, mașina nu doar că devine enervantă, devine periculoasă. Și repararea lor nu este ieftină. Un senzor radar poate costa sute de lei, iar înlocuirea unei camere integrate în parbriz poate depăși cu ușurință 4.000. În plus, aceste sisteme scumpesc întreținerea de rutină, pentru că orice aliniere, calibrare sau înlocuire de parbriz implică reprogramarea senzorilor. Numărul 4. Motoare cu 3 cilindri turbo. Motoarele cu 3 cilindri turbo au venit cu promisiunea de a fi mai eficiente și puternice într-un pachet compact. Și în primii kilometri, chiar par să-și țină promisiunea. Problema este că, pe termen lung, se dovedesc a fi una dintre cele mai mari trădări ale fiabilității. Natura unui motor cu 3 cilindri îl face inerent dezechilibrat.
Oricât ar folosi inginerii arbori de echilibrare, întotdeauna există vibrații suplimentare care ajung să-și spună cuvântul. Aceste vibrații se traduc în uzură prematură a suporturilor, oboseală mai mare în componentele interne și o senzație de asprime pe care nu o va avea niciodată un motor cu 4 cilindri bine echilibrat. Turboul, în plus, obligă aceste motoare mici să lucreze sub presiune constant. Asta înseamnă temperaturi mai ridicate, lubrifiere mai exigentă și o dependență totală de o întreținere aproape perfectă. Dacă uiți o schimbare de ulei sau folosești lubrifiant de calitate slabă, motorul se poate degrada cu pași uriași. Numărul 3. Transmisii automate cu dublu ambreiaj ieftine. Transmisia cu dublu ambreiaj a fost prezentată ca soluția perfectă, schimbări ultra-rapide, eficiență îmbunătățită și o senzație sportivă la volan. Și este adevărat, când funcționează bine, sunt o plăcere. Problema este când producătorii încearcă să reducă costurile și plasează versiuni simplificate ale acestor cutii în mașini de gamă medie sau joasă. Aceste transmisii cer toleranțe foarte strânse, fluide specifice și un software fin calibrat. Când producătorul taie cheltuieli, ceea ce obții este o cutie care se supraîncălzește cu ușurință, care dă smuciri la schimbări și care, în final, ajunge să cedeze mult înainte de ce era de așteptat. Ambreiajele, fiind umede sau uscate în funcție de design, au o durată de viață limitată și sunt foarte scumpe de înlocuit. Mulți proprietari descoperă cu groază că repararea unei cutii cu dublu ambreiaj poate costa între 16 și 28.000 de lei, o cifră absurdă pentru o mașină care nici măcar nu este de lux. Numărul 2. Sisteme de răcire supraproiectate cu pompe electrice. Sistemul de răcire este unul dintre acele elemente care ar trebui să fie simplu și de încredere. Un radiator, o pompă mecanică, niște furtunuri și gata. Dar în cursa de a moderniza totul, producătorii au început să introducă pompe electrice și sisteme supraproiectate pline de senzori și supape electronice. În teorie, pompa electrică permite controlul mai bun al temperaturii motorului și îmbunătățirea eficienței. În practică, aceste pompe se ard mult mai repede decât cele mecanice tradiționale. Și cel mai rău, când cedează, motorul se poate supraîncălzi în câteva minute, provocând daune catastrofale precum garnituri de chiuloasă sparte sau chiar motoare complet distruse. Costul înlocuirii nici nu este prietenos. O pompă mecanică costa între 400 și 1200 de lei, în timp ce una electrică poate depăși 3200, fără să numeri senzorii și modulele de control. Și dacă sistemul cere reprogramare, ai acolo încă o factură de adăugat. Ceea ce ar trebui să fie un sistem robust și simplu, se transformă într-o capcană tehnologică. Un exemplu clar de cum producătorii complică ceea ce funcționa bine doar pentru a-l vinde ca progres, când în realitate este un regres în fiabilitate. Numărul 1. Software proprietar care blochează funcții de bază dacă nu treci pe la concesionar. Ajungem la cel mai mare dușman al fiabilității moderne, software-ul proprietar. În trecut, dacă aveai o lumină de avertizare, un mecanic independent se putea conecta la mașină și diagnostica problema fără probleme. Astăzi, mulți producători au decis să blocheze accesul la funcțiile de bază prin software pe care doar concesionarii lor îl pot debloca. Aceasta înseamnă că sarcini atât de simple precum schimbarea unei baterii, reprogramarea unei chei sau înlocuirea unui senzor cer să treci pe la concesionarul oficial. Și bineînțeles, asta se traduce în facturi umflate și într-un monopol deghizat în protecție tehnologică. Problema nu este doar costul. Este dependența absolută pe care o generează. Dacă locuiești într-o zonă fără un concesionar aproape, pregătește-te să remorchezi mașina sute de kilometri doar pentru o reprogramare absurdă. În plus, când producătorul decide să nu mai dea suport unui model, software-ul se poate transforma într-o condamnare, o mașină care încă are viață utilă, dar care rămâne inutilizabilă dintr-un simplu lacăt digital. Acest tip de practici nu doar că distrug fiabilitatea, distrug și încrederea consumatorilor. Pentru că o mașină care depinde de software proprietar pentru tot este, practic, o statică a concesionarului. Și cel mai rău este că aceste restricții nu beneficiază conducătorul, doar conturile producătorului. Dacă vrei să continui să descoperi ce mașini merită și care sunt o capcană financiară, pe lângă toate trucurile despre mașina ta pe care nu le cunoști, abonează-te, dă un like și comentează care dintre aceste caracteristici ți-a dat cele mai multe probleme.